Bună ziua, sunt Dr. B. Astăzi vom vorbi despre stresul la pisici. Stresul la pisici nu putem să-l considerăm ca o afecțiune în sine, ci mai mult ca un factor favorizant în apariția anumitor afecțiuni. Ca să înțelegem mai bine de ce pisicuța noastră este stresată, trebuie să ne gândim ce fel de animăluț este. Pisica nu este un animal care a fost deja îmblânzit, cum este câinele. Pisica este un animal care a ajuns abia în a doua fază, la aclimatizare, practic. Pisica alege să stea cu noi, pisica alege să vină să interacționeze cu oamenii, nu este un animal care este mânat de o dorință de a se supune omului, cum este cățelul. De ce fac această paralelă? Pentru că foarte mulți proprietari de pisici fac comparația între cele două specii. Din punctul meu de vedere, nu se pot compara cele două specii, pentru că pisica este un animal foarte independent, este un animal care își poate procura singur hrana dacă trăiește în sălbăticie. Poate să trăiască în sălbăticie fără probleme foarte mari, pentru că ea vânează. Sunt foarte multe pisici care trăiesc, să zicem, la țară, da? În aer liber și își procură singure hrana, vin la oameni doar ca să, nu știu, să obțină un surplus de hrană pentru puișori în general, dar sunt foarte, foarte multe pisici care se întrețin, să spunem, singure. Da? Ele vânează animale mici, păsări și din această vânătoare își pot crește pui, pot să trăiască singure. Câinele, pe de altă parte, este un animal care este îmblânzit, este un animal care se presupune, pentru că nu știm sigur, n-am fost acolo în momentul în care s-a întâmplat, se presupune că a venit singur la om și a fost predispus să fie îmblânzit. Da? A venit în preistorie lângă triburile de oameni și a ales să vâneze alături de oameni. Câinele are ierarhia lupului, pentru că nu a trecut atât de mult timp de când a fost îmblânzit. El încă mai păstrează foarte mare parte din instinctele lupilor și atunci nu putem să comparăm aceste specii. Sunt persoane care le plac foarte mult pisicile, le place firea lor independentă, le place faptul că nu sunt foarte dependente de om. Și sunt oameni care le plac câinii tocmai pentru această dependență și tocmai pentru această fire a câinelui. Câinele este tot timpul dispus să facă pe plac omului. Repet, pentru că aceasta este dorința speciei lui. Acum, să vorbim despre stresul la pisici, tema noastră de astăzi. Stresul este determinat de anumite probleme care apar în teritoriul pisicii. Foarte multe persoane, când li se spune că pisicuța lor este stresată, se gândesc: de ce este stresată? Are tot ce îi trebuie, are mâncare de foarte bună calitate, are un acoperiș deasupra capului, să spunem, nu are factor de plătit, nu trebuie să se ducă la serviciu. Nu este acesta stresul pisicilor. Stresul este orice schimbare care intervine în teritoriul lor. Pisica este un animal teritorial și automat pisica care stă în casă are teritoriul limitat la casa în care locuiește și atunci orice schimbare în teritoriul în care locuiește pisica este un stres pentru ea. Și aici ne referim la aducerea unei alte pisici în casă, deci încălcarea teritoriului de către alt animal. Aducerea unui câine în casă este iarăși un stres. Oricât de bine s-ar înțelege pisica cu cățelușul nou venit, tot este un stres pentru pisica respectivă. Pentru pisică este un stres și venirea unei persoane care nu este neapărat străină, unei persoane care a stat în casa respectivă, care este obișnuită cu pisica respectivă, dar a plecat o perioadă de timp și ulterior s-a întors. Pentru pisică este o schimbare. Pentru noi este o bucurie, bineînțeles, dar pentru pisică este o schimbare. Nu înseamnă că pisica nu se bucură că a venit persoana respectivă înapoi, ci că s-a schimbat ceva în viața ei, în rutina ei. Pisica este un animal al rutinei, pisicii trebuie să aibă toate lucrurile în același loc mereu. Adică dacă îi schimbăm vasul de mâncare dintr-o cameră în alta, este un stres. Dacă schimbăm locul litierei, este un stres.
Tot ce înseamnă schimbare pentru ea este un stres. Dacă mutăm mobila în casă, dacă zugrăvim, dacă miros altfel, nu știu, așternuturile, orice schimbare este un stres și poate determina apariția unor tulburări în comportamentul pisicii sau pot determina apariția unor tulburări de natură medicală, în sănătatea pisicii. Ce trebuie să știm este că atunci când facem aceste schimbări, să urmărim pisica. Dacă ni se pare că începe să aibă un comportament agresiv, de exemplu, sau dacă încep să apară probleme urinare sau încep să apară probleme dermatologice, pot să fie urmarea acestui stres pe care îl suportă pisica. Un alt factor care poate determina apariția unor probleme, un alt factor de stres pentru pisică este perioada în care pisica este în călduri, chit că este vorba despre o femelă sau un mascul. Da? Sunt perioadele diferite, dar ambele sexe intră în așa numita perioadă de călduri. Cea mai serioasă afecțiune care poate apărea în urma stresului la pisicuțe este inflamația tractului inferior urinar. Da? Și aici ne referim ce pleacă de la vezică, uretră și orificiul de eliminare al urinei, în funcție de sex este diferit. Și aici vom avea o problemă destul de mare în momentul în care pisica începe să urineze frecvent, începe să urineze cu sânge, începe să plângă când se duce la litieră. Da? Practic, cauza nu este ceva medical în sine. Cauza este faptul că pisicuța este stresată și atunci se produc niște transformări în organismul ei. Ce se întâmplă de fapt este că în urma acestui stres pe care îl resimte pisica, aparatul urinar suferă niște modificări, da? Practic niște inflamații la nivelul structurilor lui și atunci îi dă pisicuței aceste manifestări. Din păcate, trebuie tratată la fel ca orice afecțiune care apare la nivelul aparatului urinar cu orice altă cauză. Deci nu putem să spunem că am înlăturat stresul și afecțiunea dispare. Dar aici ne putem folosi de anumite tipuri de hrană care conțin niște aminoacizi esențiali pentru pisică și care o calmează într-o anumită măsură. Dacă putem să rezolvăm cu aceste tipuri de hrană industrială, hrană uscată, deci, este un caz fericit. Dacă nu, vom avea de suferit, ea de fapt va avea de suferit aceste inflamații în mod frecvent. O altă problemă care apare în urma stresului este o afecțiune dermatologică, practic un fel de eczemă, să-i spunem, da, pe fond de stres și aici pisicuța se scarpină fără niciun motiv anume. Poate apărea pe lăbuțe, poate apărea la nivelul capului. Este o mâncărime pe care o resimte pisica fără să aibă o anumită cauză exactă, să spunem. Și atunci se scarpină, prin scărpinat își produce leziuni, își produce răni cu gheluțele sau cu dințișori, depinde în zona în care este afectată. Și aici, bineînțeles că se vor produce niște complicații, adică oriunde există o leziune vom avea și o bacterie care vine și se multiplică sau o micoză care se dezvoltă în zona respectivă. În mod normal, pe pielea pisicuțelor, pe pielea noastră, pe pielea aproape tuturor speciilor, există niște bacterii care ne ajută, dar în momentul în care există leziuni, automat aceste bacterii devin mai agresive și se multiplică într-un ritm nenatural, într-un ritm patologic. Și atunci avem de-a face cu niște stafilococii, streptococii, care sunt mai greu de vindecat. Iarăși, în momentul în care avem leziuni pe pielea pisicuței, vom avea micoze, deci dezvoltarea unor ciuperci, care, din păcate, se transmit și la om, fără să fie o cauză
o sursă de infestare exterioară. Adică pisica noastră practic nu ia contact cu altă pisică, pentru că aceste organisme există în mod natural pe pielea pisicii, se pot dezvolta oricând avem o rană, o leziune, o zonă în care pisica se scarpină. Din păcate nu există o rezolvare standard la pisicuțele care dezvoltă acest nivel de stres care le afectează sănătatea. Și atunci trebuie să încercăm să le asigurăm o viață cât mai liniștită. Bineînțeles că nu se poate de fiecare dată să nu facem nicio schimbare toată viața pisicii, dar să încercăm să introducem pisica la noile situații ușor, să nu facem schimbări bruște, să există anumite substanțe care se pot folosi pentru a calma pisicuța. Există anumite jucării care sunt impregnate cu această substanță care le calmează pe pisicuțe pentru a face trecerea un pic mai ușoară pentru pisicuțele noastre pe care nu vrem să le vedem stresate. Atât pentru astăzi, sunt Dr. V, ne revedem data viitoare.